Alexanderhausen, o punte peste timp. Care alta se împodobește în zilele de vară, cu flori mai frumoase, cu grâne mai bogate? Alecu Rousseau, Cântarea României. În această scurtă prezentare încerc să vă ofer și dumneavoastră datele pe care le-am cules într-o anchetă făcută în comuna Șandra. M-am folosit de mărturiile unor oameni minunați, cărora le mulțumesc și pe care îi amintesc aici. Preotul ortodox Nicolae Andreescu, preotul catolic Bonaventura Dumea, inginerul Nicolae Novac, primăria Șandra și domnul Holman Siegfried. Din punct de vedere geografic, comuna Șandra se află în partea de vest a României, având ca vecini Ungaria și Serbia. Șandra e situată la 34 de kilometri nord-vest de Timișoara și la 28 de kilometri de Sân Nicolau Mare, la 14 grade și 48 de minute est de Greenwich și la 45 de grade și 40 de minute în emisfera nordică. La 30 decembrie 1716, împăratul Carol al VI-lea declara Banatul provincie austriacă. Viena îl numește pe Claudius Florimund de Merții guvernator. Acesta putea fonda localități sau le putea popula pe cele existente deja. În 1740, împăratul moare. Maria Tereza, o tânără de 23 de ani, îi succede la tron. Imperiul era sărăcit din cauza numeroaselor războaie. Banatul devine o puternică sursă de venit pentru curtea de la Viena. Dar, pentru aceasta, era nevoie de specialiști. A urmat o amplă campanie de convingere a diferiților meseriași de a se stabili în Banat. Deși zona era mlăștinoasă, oamenii au acceptat să fondeze această comună pentru că au fost împroprietăriți. Alexandru, episcop de Zagreb, însoțit de un delegat al Bisericii Romano-Catolice, fondează cele mai importante instituții, școala elementară și biserica. Localitatea primește numele Alexanderhausen. Biserica romano-catolică se situează în centrul comunei. În fața ei se află un parc în care s-a înălțat un monument închinat eroilor neamului. Prima impresie la intrarea în comună este că drumul ar trece exact prin mijlocul bisericii. Școala e atestată din anul 1833, mărturie stând plăcuța de la intrarea în clădire, pe care scrie în limba germană Allgemeine Schule Șandra. Cu timpul, numele comunei se pierde în istorie devenind Sanderhausen sub ocupația Imperiului Ungar, iar din 1920 se numește Șandra. Până la al doilea război mondial, localitatea era populată doar de cetățeni de etnie germană. După reforma agrară din 1945-1947, aici se stabilesc câteva familii din Basarabia. Noi veniți s-au căsătorit cu băștinașii, îmbinând astfel tradițiile și culturile celor două popoare. Casă șvăbească din Șandra. Familiile germane urmează un exod în număr mare spre Germania, astfel încât casele sunt populate cu români veniți aici din toate colțurile țării pentru a munci la schela de petrol. Dacă în 1946 erau 39 de familii de români, acum localitatea numără 518 familii de creștini ortodoxi, având 2165 de persoane, 1582 de adulți și 583 de copii. Ruga bănățeană este cea mai importantă sărbătoare tradițională românească ce are loc la Șandra în fiecare an.
Cu un an înainte, o familie anunță că dorește să fie nașii acestei sărbări. Ei sunt cei care suportă cheltuielile întregii manifestații. Ei aleg muzica tradițională din Banat, ei asigură mâncarea și băutura invitaților. Sărbătoarea are loc în 15 august de Sfânta Maria Mare. Cu 2-3 zile înainte se merge prin sat într-o caleașcă frumos ornată, trasă de 2 cai, pentru a anunța evenimentul. Caii sunt împodobiți cu 2 pompoane mari, la capătul cărora sunt 2 clopoței. În ziua sărbătorii, toate cuplurile se adună în curtea nașilor. De aici se pleacă în alai, nașii în caleașcă, ceilalți pe jos. La biserică are loc serviciul divin. Nașii mănâncă o bucată dintr-un colac mare. Restul colacului este împărțit între fetele care sunt îmbrăcate în costum popular. Ruga are loc în parcul din fața bisericii catolice. Seara, toată lumea este invitată la o mare horă. În încheiere, aș dori să vă prezint un scurt interviu luat unui locuitor de etnie germană, domnul Holman Siegfried, locuitor al comunei Șandra. Acesta mi-a prezentat una din legendele legate de existența bisericii romano-catolice din localitate. Reporterul: circulă câteva legende despre biserica catolică. Știți și dumneavoastră vreuna? Domnul Holman Siegfried: se spune că nemții au construit biserica aproape de periferia Șandrei, din cauza că au măsurat greșit locul unde venea mijlocul satului. Văzând episcopul aceasta, a dat ordin ca toți locuitorii să participe la mutarea bisericii în centru. Țăranii au împins biserica o bună bucată de drum, după care, obosiți, l-au întrebat pe episcop cât drum mai au de străbătut. Episcopul și-a pus pălăria în mijlocul satului și a zis: până aici. În timp ce oamenii împingeau, a venit un țigan care a luat pălăria și a fugit. Episcopul, observând că pălăria dispăruse, s-a gândit că sătenii au trecut cu biserica peste ea și le-a spus să se oprească. Biserica are o lumânare agățată în tavan, loc ce marchează mijlocul satului. Această lumânare se numește lumina veșnică. Ea ar trebui să fie aprinsă mereu, așa cum cere tradiția. Vă mulțumesc pentru atenție și sper că v-am stârnit puțin curiozitatea pentru a veni și a vizita comuna Șandra. Clădirilor încărcate de istorie, li se alătură azi o modernă pensiune agroturistică, Schwabenhaus, un nou punct de atracție, un loc unde puteți gusta preparate cu specific șvăbesc, într-o ambianță rustică deosebită.